sunt Dana și azi suntem la episodul 4. Astăzi vreau să vă arăt noi lucruri cu Violeta. Altul vi l-am arătat, dar este nou și acela. Am această surpriză. Și înăuntru este un breloc cu Violeta, dar nu prea se vede că nu e prea bună lumina. Să ne dăm aici la lumină. Așa. Așa. Este cu Violeta. Da. Și aici zici că e făcută din aur. Argint. După. Am un inel cu un trandafir roz. După am altul care mi l-a dat o fată. Cu un trandafir roz. Să-i roșu. Și ăsta care l-am pus eu. Un semn cu Violeta. Este Violeta. Și așa e cutiuța. O să pun ceva. Violeta să-mi amintesc că e Violeta. Așa. După. Am 3 fotocarduri luate de la o fată. Primul Violeta. Nu prea se vede. Și e numărul 1. Da? Nu? Da, că-i 2. Și scrie Disney Violeta aici. Și are modele pe spate. Și este Violeta. După. Am unul cu Violeta și Tomas. Și numărul 20. Da. O să fac un episod azi, fiindcă n-am făcut ieri unul. După, ultimul, este Ludmila și Violeta, care aici are model și scrie și aici Disney Violeta. Și numărul 62. Și ce e tot modelele acestea. Da. După, am un caietel mai vechi, dar nu vi l-am arătat. Mă rog, este cu Camila, Violeta și Francesca. Este de română. Cu linii, adică cu dictando. Da. Așa. Am acesta care vi l-am mai arătat. Și am făcut capitolul 1. Da. După am continuat cu capitolul 1. Și am mai continuat cu capitolul 1. Pagina s-a scris foarte puțin. Am scris pași și capitolul 2 la început. Ups. Așa. Și pe față este Violeta din sezonul 3 și scrie gata de spectacol. Vi l-am mai arătat. După am cel mai nou lucru al meu. Asta e luată de alaltă ieri. Astea sunt luate de vreo săptămână, cam așa. Ăsta e făcut de ieri. Ăsta e luat de mai de mult, dar n-am putut să vi-l arăt. Și ăsta e luat de azi. Acest caiet cu Violeta. Spatele este cu Disney Violeta. Așa. Și este de mate. Aici l-am îndoit eu, fiindcă e pagina prea mare. Am făcut așa. Are 48 de file. Nu știu dacă se vede. 48 de file. Ăsta la fel are, da, mai am luat eu.
câteva file din el. 48 de file, uitați aici. Unde e, că nu nimeresc, că nu văd. Așa. Și are multe file care vi le-am arătat. Bine. Cam asta a fost videoclipul. Da. Și acesta am dat 3 lei pe el. Azi l-am luat. Acesta 2 lei în 89. Și după asta. Cam asta a fost videoclipul. Bye! Dați like!